mă, jos, jos, jos! Ultima oară scăpat de să că pula măta aia în chiar. Da, mătii. Ultima pizza, mă, jos! Mamă, ce drugat este să-mi bag pula, ce drugat e. Nu știu, fratele meu, Chiruț. Și Tarzan să-mi bag pula. Lăi, să-i bag pe mine, că-mi bag pula, așa. Vreau să fac procesul ăsta. Și pe domn profesor la Sinești. Domn profesor la Sinești. Domn profesor! Domn profesor! Domn profesor! Domn profesor, dați-le o trăbeare! Profesor! Domn profesor! Domn profesor! Dați-le o trăbeare! Că-i, o să vreți? Dau și afară. Dau și tine, bună eu! Băi,